bravo. Am venit. Da? Am venit. Da. Scherce! Bună seara! Stai că zi. Așa, deci, Bună dimineața. ziua! Bună ziua! Am uitat ce trebuie să zic. Este ora... Ce faceți? Este ora 12:30. Iar astăzi vom filma Whisper Challenge. Știi ce Da. face? Și sper că v-a plăcut ce scare că mi-am făcut la Patrick. Că m-a făcut. Așa, vom trage la sorți. După cum puteți vedea, punem muzica de pe tablete, că suntem săraci, nu avem telefoane. Nu mai ne filmăm cu ele. Da. Tragem la sorți, da? Hai. 2 din 3 piatră forme pe hârtie. 1, 2, 3. Am făcut. 1, 2, 3. Am făcut. 1, 2, 3. Ha! Tu primul. Eu primul. Hello. Vom pune ce mărturie preferăm noi, așa că să dăm drum. Are. Gata. Păsărică. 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 Pizza. Păsărică. Pizza. Păsărică. Păsărică. Da, da, așa. Cur. Nu. Dulap. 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 Nu te văd. Dulap. Nu te văd. Ce? Dulap. Nu te văd. Ce? Dulap. Colau. Dulap. Dulap. Labă. Lapă. Dulap. Nu labă. Dulap. Dulap. Aha, dulap. Yeah! Victoria. Hai mai două, bine. Bine, hai. Impresie. Măta. Impresie. Păsăr. Impresie. Pește. Impresie. Ce? Impresie. Mește. Impresie. Moaște. Impresie. Pizdă. Impresie. Pace. Pace. Urechi. Căști. Deci, Inele. impresie. Ce? Impresie. Ce? Impresie. Pește. Oprește. Impresie. Pește. Deci, impresie. Impresie. Hai că o durat destul de aia, acum nu. Eu pun ACDC, bine? Eu o să ACDC. El e mai căcat. Hai, lasă-mă că zic eu când. Ce faci? Am pus acolo pe gândit. Ce căști ai, bă, zici că... Doamne, ce sunt căștile astea? O zic eu că am pus. Audi. Musca. Nu. Audi. Auzi? Nu. Audi. Austin. Audi. Auzi? Audi. Guță. Guț. Dar vorbește cu toți dinții. Audi. Maimuță. Audi. Auzi? Da, Audi. Audi. ochi. Audi. Ochi. Audi. Mașină. Audi.
Audi. Yeah! Audi. Volan. Audi. Inele, Audi. Audi. Mă, da. Audi. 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 S-a oprit ăsta. Hai, altceva. Samsung. Samsung. Ți-am. Samsung. Ți-am zis eu. Samsung. Apă. Samsung. Sam. Sung. Sam. Sung. Sam. Sung. Song. Așa. Samsung. Stai. Ai înțeles? Ce? Ultima asta, da? Da. Hai. Xbox. Xbox. Muie. Xbox. Sport. Xbox. Ești prost. Da, ce? Xbox. Cruce. Cruce. Xbox. Xbox. Bol. Xbox. Xbox. Așa. Yeah! Yeah! Hai. Au, urechile mele. Da, mulțumim că ne-ați urmărit. Sper că v-a plăcut. Nu uitați să dați un share și un like și să vă abonați canalului pentru următoarele videouri. O, da! Eu sunt Sebi și Patricianes. Rock in... Da!